ce bani mi s-au luat, dacă mi s-au luat, ce s-a întâmplat cu transferurile. Când mi-a stat inima în loc. Chiar am spus, n-am spus ce era mai important. Serios, îmi venea melodia aceea în minte cu Wake Me Up When September Ends. Aceasta va fi așa ca un jurnal pentru mine și dacă ești curioasă. Și ce-a făcut de era să ia detenție? Îmi fac o cafea și ne auzim imediat. Aici este cana de cafea. Ok, deci, ultimul video postat a fost în septembrie când schimbam noi dormitorul, da? Ok, am terminat cu dormitorul într-un final. Țin să spun că sub pat am cumpărat cutii înalte, sunt de vreo 30 de centimetri și adânci. Parcă sunt 3 sau 4 pe o parte, 4 pe cealaltă, în cap super. Am depozitat deja în ele, avem o cutie goală, dar am pus acolo și cărți care nu le-am mai citit și jucării de-a lui Albert pe care nu am vrut să le dau, pentru că o altă provocare a fost camera băiatului meu, pe care țin să-ți spun că am schimbat-o și pe aceea. I-am schimbat mobila, am cumpărat o mobilă din aceasta care are și birou, apoi are și parte de bibliotecă în lateral, are și scară și patul este deasupra. Deci este așa 2 în 1, dar este, nu știu, e o chestie faină, e o mobilă interesantă și care și economisește spațiu dacă stai să te gândești. Deși noi nu numai pentru chestia asta am luat-o ca să economisim spațiu, pentru că dormitorul, de exemplu, el mai are încă un birou. Pe lângă biroul acesta mai are biroul pe care se ține calculatorul și am spus, știi ce, haide să aibă și el un birou unde își va face temele. Așa că țin să-ți spun că, știi ce, a fost distractiv. Deci noi am cumpărat cu montare inclusă. Da? Deci am plătit montarea la această mobilă și trebuia să vină mobila la sfârșitul lui octombrie. Apoi, pe la sfârșitul septembrie, ceva de genul acesta, nu m-a primit mesaj că mobila va ajunge în 2 zile. Deci, ceea ce însemna că noi în 2 zile trebuia să scoatem tot din cameră. Așa că a fost nebunie. A fost nebunie. Deci, sufrageria, la un moment dat, era numai cutii cu jucării și cu prostioare și am să pun o poză să vezi cum a fost. Bineînțeles că eu nu am vrut să... Chiar dacă am ținut din jucării, aș mai fi ținut din ele. Pe altele, bineînțeles că spuneam că le voi dona sau că o să ajungă pe Facebook Market la 2 lire sau la 3 lire, adică că o să le dau la un preț foarte mic. Doar că ca să faci acest lucru îți trebuie timp și chestia asta ia timp. Și am zis, măi, în puii mei, totuși nu are rost să dau la 2 lire, să mă apuc, să fac poze, să răspund întrebărilor, să mai caut piesa lipsă, parcă e prea multă bătaie de cap și până la urmă ne-am scăpat de ele. O parte din cărți am mai ținut, am mai ținut și o parte din jucării. Oricum, deci ți-am spus, o parte din jucării le-am aruncat, o parte le-am donat, adică încă nu le-am donat, dar sunt acolo în cutia de donat și o parte am ținut. Deci cam asta a fost septembrie în plus cu ce ne-am mai adus. Deci mă bucur că s-a terminat septembrie. Serios, îmi venea melodia aceea în minte cu Wake Me Up When September Ends. Haide că vreau să încerc ceva, pentru că văd cum a intrat soarele și telefonul are... De ce am mutat? Nu știu ce am făcut. HDR și acum e HDR dezactivat. Haide să-l activez și să văd cum se vede. Ok, acum filmez cu HDR-ul activat. Spune-mi dacă îți place mai mult varianta aceasta, că pentru mine este un pic confuz. Mie îmi place mai mult varianta cealaltă. Dar cred că ție ți-ar putea să-ți placă aceasta mai mult. Am eu impresia că mi se pare că e mai colorată un pic. Da, mi-am scris și aici, ca să nu uit, aceasta va fi așa ca un jurnal pentru mine și dacă ești curioasă de ce s-a întâmplat și de cum a mai fost, pentru că, da, mi s-a clonat și mi s-a clonat cardul și culmea e că nu știu de unde. Nu știu de unde, asta e foarte ciudat, pentru că am grijă tot timpul de el. A mai fost clonat odată, acum 4 ani, cred că 3-4 ani, când eram în România. De atunci
80% tind să cred că într-o anumită parte. Am fost așa, am stat într-o seară la un hotel din asta mai shady, să zicem așa, și cred că de acolo. Stai un pic. Dar totul s-a rezolvat cu bine, am primit un alt card, numai că a fost stresant, pentru că bineînțeles că eu nu citesc tot timpul mesajele care mi-apar pe telefon, sau adică notificările și mesajele, da. Și numai bine văd că vineri primesc, vedem acolo pe update, pe notificare de sus, că o să-ți trimitem alt card pentru că este o activitate suspicioasă. Și atunci mi s-a activat și creierul meu, stai un pic, stai să-mi citesc ce bani mi s-au luat, dacă mi s-au luat, ce s-a întâmplat cu transferurile și așa mai departe. Și bineînțeles că aveam ceva transferuri din astea, nu știu, zicea că undeva prin Franța, dar asta a fost că unul era în Franța, în Paris, dar numai că noi nu am fost în Paris acum în septembrie-octombrie când s-a întâmplat chestia asta, noi am fost în aprilie, nu? După aceea mai aveam următoarea zi că eram prin Elveția, pe nu știu unde, următoarea zi că eram în Londra, pe nu știu unde, că am plătit pe nu știu ce site cu nume mai ciudat. Atunci sunt atentă la notificările pe care le primesc, în special de la bancă, da? M-am speriat un pic așa de tare că nu mai îmi vine să plătesc nimic cu cardul, țin să-ți spun, și mi-am pus pe telefon, eu care eram contra la chestia asta, să nu plătesc cu telefonul, mi-am dat seama că, și mi-a explicat și soțul că totuși e mai bine să plătești cu telefonul decât să plătești cu card direct la magazin. Deci în Anglia se plătește foarte, foarte mult cu cardul. De aceea fiecare plată o fac cu cardul și acum mi-am pus pe telefon și o fac cu telefonul pentru că este mai protejat. Mă simt așa parcă mai liberă, pentru că înainte trebuia să am grijă și de... trebuia să avem și portofelul la tine, dar acum am doar telefonul la mine câteodată când ies din casă și mi se pare așa că, nu știu, ești mai ușoară. Nu mai îmi trebuie geante neapărat. Probabil că ți-ți place să forci geante și așa, dar, nu știu, câteodată îmi place să am și numai geaca pe mine. Parcă mi-aduce aminte așa de când eram adolescentă, știi? Când, nu știu, trebuia să am chei și ieșeam din casă, aveam chei și ceva bani, dar banii aceia pe care îi aveam, noi aveam oricum un portofel, deci trebuia acolo îmbăgați în buzunar să fiu sigură că nu iasă, că ele în cealaltă parte și eram, afară pe ușă. Și acum mi se pare iarăși așa, am un vibe din acela, să-i spun, o trăire din aceea, că am cheile în stânga, telefonul în dreapta buzunarului și ies pe ușă. Am oprit iarăși HDR-ul, cred că te voi enerva în acest moment, dar serios sunt curioasă să-mi spui cum îți place mai mult, dacă e cu HDR sau fără. Aceasta este varianta fără HDR, da. Ok, și a fost un pic mai, ne-am dezmeticit așa și cu școala, pentru că Albert a trecut la școală gimnazială, nu gimnazială? Secondary school. Nu clasele 1-4, clasele 5-8, nu? Învățământ primar, învățământ gimnazial. Ok. Și da, a durat un pic până să ne dezmeticim. Ce mi s-a părut așa interesant este că, de exemplu, când a avut prima dată teste, acestea nu s-au anunțat. Deci prima tură de teste nu s-a anunțat, după aceea a doua tură de teste s-a anunțat, unele au fost date înainte de vacanță, altele după vacanță și nu știu, probabil că o să fac așa ca un fel de medie între ele, mai ales la matematică, științe, geografie, istorie. Cred că asta se va întâmpla, încă nu sunt sigură. Ce mi se pare interesant aici este că orele sunt pe calculator, adică sunt pe ecran, sunt pe laptop și au PowerPoint-uri, dacă nu sunt videouri care sunt și explicative. Asta mi se pare interesant, nu știu dacă nu e o chestie neapărat bună, sincer să fiu, adică mi se pare o chestie prea ușoară pentru profesor, serios. Adică totul e efectiv pe video și ideea că haide să ne uităm împreună la video să vedem ce înseamnă chestia asta și, nu știu, probabil că e o chestie mai faină, că e cumva mai atractivă. Stai că încerc să mă mișc un pic fără să demontez totul. Probabil că e o chestie așa mai atractivă pentru copii, ca o parte asta vizuală mai mult,
Dar pe de altă parte un pic ciudat. Mi se pare că poate nu... Cred că atunci când ești profesor nu poți să explici mai mult unele chestii. Cum ar fi la științe, condensul și evaporarea. Ok. De genul acesta, probabil că dacă le auzi un video și cum trece foarte repede printre ele de condens, evaporare și așa mai departe, nu reții foarte mult, dar dacă, nu știu, mai e profesorul și mai merge și ți arată el cu mâna pe geam și ați atins geamul când, nu știu, dimineața la voi în cameră. Oare e geamul condensat sau nu e geamul condensat? Dacă e, de ce se întâmplă chestia asta? Așa că, da, dar ce mi se pare să zic și bun pe partea asta e că atunci când au teme la matematică, temele țin să zic că tot pe aplicații se fac, pe aplicații online. De exemplu, dacă nu știu să răspund la o întrebare sau nu sunt convinși că știu, să pot uita la un video. Deci fiecare întrebare are video. De exemplu, dacă nu știi să faci o împărțire, 15 împărțit la 4, ai mai jos video cum se face cu împărțirea. Și videourile sunt așa scurte și ușor de înțeles. Asta mi se pare o chestie bună. Mi s-a părut totuși ciudat că fac un pic diferit față de cum au avut la primary school, un pic diferită împărțirea, un pic de tot. Și ce e complet pe invers e înmulțirea și împărțirea cu decimale. Deci e explicată pe altfel față de cum a fost explicată în primary și acolo am zis, na, lasă că facem în ritmul nostru și cum ai fost deja învățat, că parcă mi se părea mult prea confuză, nu știu, noua chestie așa cum îi învață acum. Dar, da, așa apropo, era să ia detenție, nu că sunt eu fericită, dar, Doamne, când îi auzi, știi, zine să râzi așa când îi auzi. Sunt stricți. Eu am crezut totuși că dau detenție din prima dată, că așa au zis, că e detenție, dar la început poate îți atrage atenția. Deci odată îți atrage atenția, dar a doua oară primești detenție. Și în detenție îți iau din pauză, ceea ce nu e deloc distractiv. Și ce e nasol la detenție e că dacă ai mai multe detenții, nu o să mai fi invitat în excursii. Ceea ce e un pic nasol sau cine știe ce alte chestii se mai întâmplă, dar ni s-a zis, e undeva pe acolo prin multele mesaje primite pe tot felul de aplicații, că noi părinții trebuie să încărcă vreo 3-4 aplicații. Dar da, sunt foarte multe aplicații. Ok. Și ce a făcut de era să ia detenție? Ei bine, când ai sport sau în restul zilelor, trebuie tot timpul să ai uniforma potrivită. Dar din cap până în picioare trebuie să ai uniforma potrivită. Adică, la sport, fac sport și în interior și afară și el era să primească detenție, dar atunci a primit punct negativ. De asta, acum, următoarea dată, poate să primească detenție, din păcate, dacă nu o să fie ceva ok. E pentru că într-o săptămână i-a spus profesorul de sport, vedeți că o să facem înăuntru sport și el cred că a crezut că și următoarea săptămână o să facă înăuntru. Și și-a luat doar încălțămintea de sport pentru afară, nu și pentru cea de înăuntru, și atunci, pentru că nu a avut încălțămintea potrivită, a primit un punct negativ. Și ei au charturi, sau nu știu cum să zic, la statistică, adică vezi așa în plusurile care sunt în sus și care sunt cu, nici nu mai știu, albastru, verde, uite că nici nu mai știu ce culoare. Așa, și în jos are unul bang, un punct în jos care îi pe roșu, acela negativ. Și acum, culmea că după vacanță, iarăși, trebuia să merg la școală și îmi spune, că nu-și găsește papuci de sport. Când au, Doamne, cum nu-ți găsește, are papuci de sport? Iar caut papuci de sport în toată casa, ce se întâmplă cu ei? Că de obicei, nu știu, 90% din timp
pregătim lucrurile din timp ca să nu existe astfel de nebunii dimineața. Dar uite că acum a fost iară cu 20 de minute înainte de plecare că nu-și găsește papuci. Eu încep să caut prin casă unde pisici papuci, nu-i găsesc, dar îmi dau seama că nu avea nici sacul lui în care îți ține încălțămintea de sport. Și îi spun, mai vezi că e la școală, cred că e la școală, că altfel n-are unde să fie, du-te acolo la Lost and Found, când se pierd, e o cameră sau nu știu, un loc în care se pune încălțămintea și îmbrăcăminte și alte obiecte pierdute de copii. Și na, dacă sunt acolo, poartă-i, dacă nu, i-am dat o pereche de Adidas, dar erau cum ar veni Adidas de sport, nu erau încălțăminte de fotbal. Nu, azi, dacă iei detenție, ce să mai zic. Dar, din fericire, la ora de matematică, se pare că eu am crezut că acolo în pauză se dau sau că merg copiii după ei, că Albert știa că trebuie să meargă în pauză să-și caute încălțămintea. Eu deja am răgușit, pentru că nu vorbesc mult de obicei și când fac video-uri sunt taca. Păi cât timp a trecut, nu? Din septembrie, ce acum? În noiembrie. În septembrie nu un video, în octombrie nimic, păi acum e momentul să vorbesc. Așa, și se pare că la ora de matematică a venit cineva și a adus încălțămintea, dar așa se poartă pe acolo, cred că, adică nu-i ceva ieșit din comun care s-a întâmplat sau wow, nu știu ce, pentru că sunt mulți copii care își uită lucruri sau le pierd, așa că mă bucur că nu a primit atenție. Da. Haide că o să activez din nou HDR-ul. Am să te nebunesc. O să mai vorbim un pic și am să-l închid. Dar, și știi cu ce am să vorbesc despre un alt subiect, despre ce am auzit azi dimineața la începutul lui noiembrie, când mi-a stat inima în loc. Deci mi-a stat inima în loc. Nu că mi-a stat inima în loc, m-am stresat. Știam de chestia asta, că urmează să se întâmple, dar m-am stresat și eram un pic mai mult panicată. Hai decât spun imediat, dar ce mai vreau să spun este că la finalul acestui video, cred, sunt șanse foarte mari să postez videoclipul cu vacanța noastră de vară. Va fi mai mult din el tăiat pentru că nu pot să postez cum aș vrea să postez, pentru că atunci când mergem în locuri publice, de exemplu, nu ai voie să filmez copii. Și va fi foarte greu și mult de muncă să blurez fața fiecărui copil și așa mai departe. Așa că, nu știu, să vedem cât. Am să tai din video. Da, o să fie ceva cu vacanța noastră de vară de anul acesta și sper să te uiți până la sfârșit la acest video și dacă îți place acest video, să dai un like, să te abonezi la canalul meu de YouTube și să activezi clopoțelul de notificări, pentru că atunci când fac un video nou o să primești notificare și o să știi, hei, Alexandra a postat video nou, am chef să mă uit la video sau să-l ascult, așa că știi de video. Ok, în dimineața aceasta, nu, stai, un pic. Cred că acum 2 luni, da, prin septembrie, vorbeam cu rudele mele și spuneam, totuși că ce fain, pentru că nu ne-a mărit chiria aici. Adică e super ok că nu ne-a mărit chiria, pentru că ne-am mutat aici de câțiva ani și știu că prețurile din jur au crescut și cei drept închiriem de la proprietar, dar, fericire, adică ești fericit că nu ți-a crescut chiria, da? Da, ok. Acum, la sfârșitul octombrie, ne contactează proprietarea, cum că știi că, de fapt, nu, contractul nostru a trecut 3 ani de zile de când chiria e pe contract setate la un anumit preț. Eu credeam că era, credeam că o decizia că nu mai vrea să mărească chiria. Eu și uitasem că pe contract scria perioade de 3 ani. Oricum, aceștia 3 ani au trecut în martie, deci noi acum suntem în noiembrie, a trecut ceva bine și eu zis că vrea să ne mărească chiria, dar și că prețurile s-au schimbat considerabil și că se gândește cât să ne crească chiria. Nu mă gândeam, cât? Am zis, 50 de lire, 100 de lire, adică cât? Nu, să o mărească. Și mă sună azi dimineața să spun, că m-a contactat proprietarea. Bine, spune-mi ce ți-a spus. Păi că vrea să mărească chiria cu 150 de lire din
de la anul viitor din martie și cu 100 de lire de acum din noiembrie. Deci cu 100 de lire de acum din noiembrie și cu 150 de lire de acum din martie. Wow! Și eram fac. Adică dacă o mărește cu 150 de lire, e mult. E foarte mult. Dar țin să-ți spun că prețurile sunt cam acolo, dacă te uiți pe site-urile acestea online pe care poți să închiriezi sau să cumperi o casă. Dar fiind de la proprietar, prețul ar trebui să fie un pic mai mic. Adică asta e și ideea când cumperi de la proprietar sau când închiriezi de la proprietar, că prețul este mai mic față decât prețul de pe un website de care se ocupă o agenție. E un pic chestia asta ciudată, pentru că noi numai ce am făcut toate schimbările astea prin casă. Deci, dormitorul lui Albert, care chiar am spus, n-am spus ce era mai important. Imediat. Deci, dormitorul lui Albert a costat aproape 1000 de lire și soțul nu mai are chef să-l demonteze. Ți-am spus oare? Da, deci am plătit montatul, da, ce mai omis să spun. Am plătit, da, mobila și montatul. Trebuia să vină la sfârșitul octombrie mobila. Ăștia ne-au dat mesaj în septembrie, vedeți că ajungem cu mobila în 2 zile. I-a sunat soțul când erau pe drum, da, venim cu mobila și zice, da, și cu montatul. Și zice, nu, că eu sunt doar șofer, eu doar livrez mobila, nu e nimeni care să monteze. Și, deci, mobila, de-ți seama, cu atâtea plăci, țin să-ți spun că nu intra, să zic, să depozitezi în casă, nu aveai unde. Și, bineînțeles, că o trebuie și montate, că doar oricum camera era deja goală, numai că nu mai vine nimeni să monteze mobila. Și atunci soțul, o zi jumate, s-a apucat să monteze mobila aia și de-ți seama că i s-a acrit de montat. Și ideea e că aia demontată e foarte greu să o pui la loc, pentru că sunt foarte, foarte multe șuburuburi și plăci care trebuie puse într-un anumit fel și e chinuitor. Ok, deci noi dacă ne-am fi mutat în altă parte, mobila rămâne acolo, rămâne aici. Deci, dacă trebuie să te gândești timp de 10 luni de zile, noi pierdem cam 100 de lire pe lună. În dormitor, aș vrut să iau mobila din dormitor. Aici, la terasă, deci nu are perete deloc, este doar acoperișul. Scuză-mă, dar chiar nu știu cum îi spunem în română. Na, chestia asta a costat bani, plus toate alte nebunii care le-am mai făcut pe aici. Și după aceea ce găsim, dacă găsim și la ce preț găsim. Oricum, ideea e că am început să caut disperată de chirii și cu ce o să facem și pe unde stăm și dacă găsim ceva în zona noastră și că nu găsim nimic la preț ok și să fie așa cum vrem noi. Din fericire, au vorbit soțul cu ea în timp ce eu căutam Google, am eu site-urile mele, în timp ce căutam și deja am vorbit cu ea și veste bună e că a rămas cu 100 de lire în plus până anul viitor în noiembrie. Ceea ce este mult mai bine. Ceea ce este... Ne scoatem banii de mobilă dacă e să ne mutăm din noiembrie anul viitor. Da, râdem, glumim, dar mă bucur că am ajuns la o înțelegere și nu știu dacă știi, apropo de Anglia, e că pe lângă chiria pe care o plătești în Anglia și pe lângă, bineînțeles, cheltuielile pe care le plătești atunci când stai la o casă, mai plătești și council tax, adică taxa la primărie. Poate să fie banda A până, cred că la banda F. Cu cât este mai îndepărtată banda, cu atât plătești mai mult pe lună. Ok, de fapt e așa cum ar veni o taxă anuală și nu plătești practic pe 12 luni, că plătești pe 10 luni. Dar tot se adună. La noi pe lângă chirie mai plătim 200 de lire timp de 10 luni pentru council tax. Și de aceea eu atunci când mă uit la case, de exemplu rar se întâmplă să mai văd una cu preț mai mic și să zic wow,
ce cu casa asta, îmi place de tine. Și citesc mai mult despre ea și văd că este Council Tax E, oricum mult mai mult decât 200. Deci se adaugă. Oricum, din fericire, ok, acum cu chiria, da, s-a mărit cu 100 de lire, totuși ok, și cam acestea au fost, nu știu, punctele cheie, să zic, sau cu care am rămas și pe care am vrut să le împărtășesc aici pe YouTube cu tine. Așa că, numai bine, îmi voi continua cafeaua pentru că am răgușit, mai este un pic caldă și ne vedem data viitoare. Am să las aici în continuare videoul să meargă, că vreau să pun totuși și cum a fost în vacanță. Da, ok. Ne vedem data viitoare. Dacă ți-a plăcut acest video, dă un like, abonează-te la canalul meu de YouTube și activează clopoțelul de notificări. Pe data viitoare. Ciao, ciao!